Hai. On live? Pune-l pe ăsta, Doc. La ce te uitai? Mamă, Ce? la ce te uitai? Nu la nici. Pe ce dansează alea? Țancă. Da, Să pui pe televizor eu nu-ți văd. te ești. Păi și de ce nu ai pus? De unde să știu eu pe tine? Ce ți-a adus Moș Nicolae? Nu mi-a adus nimic. Nimic! Ce ai vrea să-ți aducă Moș Crăciun? Pe tine. Pe tine. Merry Christmas! Ce v-a adus Moș Nicolae? What are you O saying? trisam. Oh, the Moș Nicolae, what she give you? What's Moș Nicolae? It's like something like the Santa Claus. Wait, really? Santa Claus, but better? Yeah, but it's like an early one. I didn't get Early anything. access. Anything, you didn't get anything. They are Well, your boyfriends? We don't really celebrate it here. Where are you from? Palestine. Palestine. And why you trying to like I know Romanian. Who knows Romanian? You can lie me. You can lie a liar. You can steal a stealer. You can rob a robber. What You know are you that? saying? I do not know Romanian. What? She said exactly the same phrase you just said earlier to someone else. Actually. What? Ai zis asta cu hoțul, cu hoții hoț, știi? Că Am zis! Da, ai zis, nu pot să cred. E iubitul tău? Nu. Dar cel din spate? Doamne ferește! Ma. Deci vrei să zici că băiatul din dreapta ta are o șansă mai mare față de băiatul care e în spatele tău? Da. Bă, ce deștept e pus Dar în n-am eu față. șanse cu băiatul ăsta, gen. În schimb am eu șanse. Dacă te prinzi. How broke can pull that one? Câți ani aveți? 20. Și el? Avem toți 20. Sunteți prieteni, gen? Da. Ok. Cu beneficii? Ce? Cu beneficii? Nu. Nu. Nu vrei tu sau nu vrei el? Eu. El nu vrea. Da, cred că sunt convins. Te pup, bro, mersi de donație. €1, te Ai, pup pe la live? multe bani, Da. Ionut Versace. Unde? Pe TikTok? YouTube. YouTube? Eu nu-ți văd. Foarte fain. Să vă abonați. Pe ce? Pe YouTube, eu nu-ți văd. Ah, Eu nice, nu nice. foarte fain. Câți oameni te urmăresc? 50.000. Bă, Stai, bă, Foarte mișto, foarte mișto. Cum ai zis, eu nu cât? Eu nu-ți văd. Bă. Stai pe de aici. Eu nu-ți cât. Eu nu-ți văd. Da, mă, eu nu-ți vă uite, stai. Bă, stai. Mișto. Stai puțin. Care că avea reclamă. E ok. Nu vreau să mă văd pe live. Stai, vreau să mă văd, stai. Mama, cu aia, uite, chiar stai. Ați dat subscribe? Dai subscribe. Stai că-ți dau subscribe, Mersi stai, frumos, uite. mersi frumos. Da, te să-mi stai în game. Eu zic să-i dai o șansă lui, că e băiat de treabă, face și sală. Săptămâna trecută am făcut stream caritabil, gen să donez Da? pentru căței și el mi-a donat 100 de euro ca să ajutăm căței nevoia și fără adăpost. Deci eu zic să-i dai o șansă, are suflet bun. Da. Îi dai o șansă? Despre ce băiat vorbim? Stai că n-am fost atent. Atent? E N-am gay? fost atentă. Ah, La ce ai zis că era pe el, live-ul tău. cum te cheamă, bro? Ian. Cum? Ian. Azteca, încântat. Deci fii atentă. Ian, săptămâna trecută am făcut live caritabil și mi-a donat 100 de euro ca să donăm pentru adăpost, gen să facă adăpost la câini. Eu îi să-i dai o șansă, că e băiat cu suflet mare, face Dar și el sală. nu dă mie o șansă. Eu vreau să fiu împreună cu el. El nu vrea să fiu împreună. Da. Really? Încă sufăr după o relație, asta e problema. Da, și eu sunt aici să-l aștept când vrea să mă iubească. Da. Pupați-vă. Bine, hai. Vrei să ne pupăm? Hai. Chiar vrei să ne pupăm? Hai, gen, Hai. Hai. on live? Hai, That's kiss, crazy. hai. Bine. Bă! Da, mă, da! Da, mă, da! W Wingman, chat! W Wingman! Let's go! Da, mă, da! Deci de astăzi sunteți oficial împreună. Da. Da. 6 a 12 a 2025. Mulțumesc. W.
Să fiți fericiți, mersi de subscribe, vă pup. Și La noi te fel, pupăm. pa! Da, mă, Lucian! Paros de Liniște. Nu, știu, cum îl cheamă? Good girl. Stai. Alex, Ionuț. Alex, eu sunt. Poți să-ți fac o poză? Da. Suntem pe live sau ceva? Suntem pe live? Fii atentă să-ți iei Husă Mobile Fox cu codul IONUSV. Am cu Batman. Nu, îți trebuie Husă Mobile Fox. Ok, o să-mi iau. Eu Fii am atente. mine. Weekendul ăsta, dacă Așa. cumperi 2 huse, primești 2 cadou. Și aveți 70% reducere cu codul IONUSV. Iau, dacă tu zici De ce îmi nu iau. mai ești cu Andreea? Că ne-am despărțit. De ce nu ai pe ea? Ce? Nu. De ce nu ai pe ea? Să o iau pe ea? Da. De ce? Nu știu. Eu cred că te vrea. Ești pe live? Da, sunt pe live. Unde? Pe TikTok sau? Pe YouTube. Ok, eu sunt intru pe buton. Bine, să dați subscribe, sunteți abonate? Eu sunt abonată. Și voi? Nu, dar stăm acum. Ok, bad. Pa! Say less, pa. Ai colecție, bro? Au. Ai colecție sis? Ma. Cred că îl așteaptă pe Bisoi să intre pe Omegle, fata aia. De o săptămână stă așa, cu chendamele alea. Bună. Așa? Ești crăciunița mea? Câți ani aveți? Bună. Crăciun fericit. Ce ți-a adus Moș Nicolae? Mi-a dat dulciuri, mi-a adus o... atât. Ce parfum? Opulent. Parfumar, obez ceva. Acum te-ai găsit cu alt. Ăla e tare parfumul. Câți ani ai? Fac 18 în 2 săptămâni. La mulți ani. Ce vrei de ziua ta? Cadou. Liniște, Păi de ce n-ai liniște? că n-am. Păi de ce? Ai iubit? Și de-aia n-ai liniște, nu? Da, îmi caut. Îți cauți. Cum arată băiatul ideal pentru tine? Gen care-i type-ul tău? Nu am... Trebuie să-mi placă atâta, nu. Păi și cum trebuie să arate un băiat ca să-ți placă de el? Nu știu, depinde, n-au semănat niciunul cu niciunul. Erau diferiți. În asemenea... câți foști ai? 3. 3? Cât ai fost cu ei împreună? Pot să zic că ultimul a fost 8 luni. Dacă am încă mai îți place de el, dacă mai ai dat așa ochii peste cap.